Asta și zahunia la mine în garaj. Nu-i nică? Dar și s-o zădară. Странно. O, noroc! Dar unde te duci? Dar nu mă duc nicăieri până așa în drum. Da unii? La ce te referi, bro? Era aici o mână, parcă era de om. Și acum au dispărut. Ei, chiar de om? Da, așa părea. Dar a cui oare să fie? Dar eu de unde să știu? Dar la poliție ai sunat? N-am sunat, că m-au distras niște sute din garaj. Și m-am dus să văd și. În fine, poate o luat vreun câine. Hai în ogradă. Brat, pune-ți bem câte o coffee, că n-am băut azi. Hai că mă duc să pun apa la încălzit și ies înapoi. Care acolo? Cu cine crește acela-i? Tu auzi? Vezi că eu pot sun la poliție. Mai bine ieși cu binișorul. Nu, ești, ceva nu-i curat aici. Cu cine grăiești, bro? Mai înșetă-i o leacă, că eu mai primi infarct. Ei, n-am vrut să-ți pari. Ap cu cine te auzei? Dar singur nu știu, stau la bucătărie și vreau să deschide ușa, dar nu iese nimeni. Ei, dar poate la curent. Dar parcă nu era.